E loc în care n-ai curaj, n-ai cum să vrei. E posibil să o dai, dar e probabil să o iei. Dacă nu am fi știut cum arată Constantin Țuțu, l-am fi găsit cu ușurință în sala de antrenament. Purta un tricou cu inscripția numelui, dar și a siglei Partidului Democrat și lovea puternic cu piciorul. Deja dacă mi-este legat viața de partidul dat, mereu practicam ori șorți, ori maio. Cei trei trandafiri de pe tricou l-au dus pe Țuțu din sala de antrenamente în cea în care se fac legile în țară, așa că acum sportivul a trecut la un alt fel de program. Se întâmplă când și la 5 mă trezesc, ca să fiu și în comisia. Dacă mai am timp, e o masă, iarăși la antrenament, seara servicii, proiecte. După ce iese din sala de antrenament, sportivul Constantin Țuțu devine deputatul Constantin Țuțu. Până acum, dacă era plină casa de haine sportive, deja acum costume, cămașe. Prima dată am îmbrăcat cravata în Parlament. Am avut probleme cu gâtul. Constantin Țuțu a urcat extrem de repede pe scara carierei sale politice. Anul trecut a devenit membru PD, iar la alegeri direct numărul 13 pe listă. Care e idolul tău în politică? Cu siguranță este un coleg de-al meu, dar nu o să vă spun numele. Succesul lui Țuțu este important și pentru Vlad Plahotniuc. Cel puțin așa a lăsat democratul să se înțeleagă, având în vedere că își exprimă sprijinul în mod deschis. Nu e o relație specială, spune Țuțu cu jumătate de gură. El s-a fost implicat în o activitate și eu probabil eram să merg să-l susțin. De exemplu, domnul Lupu nu l-am văzut să urce pe scenă în mod deschis. Cred că e suficient cu întrebările, prea deja ne băgăm, nu cred? Sportivul afirmă că l-au adus în Parlament grijile pentru sportul moldovenesc și lipsa de bani în acest domeniu, deși pe el partea financiară nu îl pune la zid în acest moment. Ai primit un salariu de deputat? Cât e salariul? Dacă sincer, încă n-am fost să-l primesc, 7-8 mii de lei. În sport cât câștigi? Mult mai mult bani. Deja asta probabil nu este un secret. Munca de deputat nu e floare la ureche, spune Țuțu. Tot un fel de luptă. Ca în sport, vii din start, mănânci bătaie, după aia dai, după aia ești bun, după aia ești campion mondial. Ne-a spus că primul lucru pe care l-a făcut când a pășit în legislativ a fost să citească regulamentul Parlamentului și Constituția. Așa că l-am pus la încercare pe proaspătul deputat. Cu câte voturi se votează o lege organică, dacă ați știut? 51. Deși a răspuns corect inițial, parlamentarul a fost cuprins apoi de îndoieli. Marcel, o lege organică, câte voturi? 51 se votează, nu? Majoritate. La pe lege ordinară, organică? Organică, 61. Care e bugetul Republicii Moldova pe anul trecut? Sportivul parlamentar afirmă că în sala de ședințe nu-l mănâncă pumnii, așa cum s-a mai întâmplat cu alți deputați în vechiul parlament. Vă rog să vă calmați. Este pază parlamentului care are grijă de asta. Eu ce? Am venit să fiu bodyguard în parlament. Constantin Țuțu are 28 de ani și a fost implicat în 2012 într-o reglare de conturi la Urhei soldată cu moartea interlopului Alexei Veretcu alias Krasavcik. Sportivul a fost dat în căutare de poliție pentru complicitate la omor, însă după ce asasinul s-a predat, Țuțu a fost scos de sub urmărire penală.